Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou episod de pe acest canal. De data asta o să facem top 7 cei mai buni jucători de la Real Madrid după opinia mea. Zic că s-a descurcat bine sezonul ăsta și să trecem la locul 7. Locul 7 este ocupat de francezul Karim Benzema, care a evoluat destul de bine toți anii aceștia la clubul Real Madrid. A mai fost și pe alte cluburi, cum ar fi Olympique Lyon și așa. Bun, să trecem la locul 6. Locul 6 este ocupat de Isco Alarcón. Eu zic că sezonul ăsta s-a descurcat mult mai bine ca Karim Benzema. Nu știu, asta este opinia mea. Este un mijlocaș foarte bun, își face treaba. O salvează uneori pe Real Madrid, alteori nu. Dar să știți că nu este cel mai bun, pentru că urmează și mai buni. Bun. Trecem la locul 5. Locul 5 este ocupat de Marcelo Vieira. Nu știu, așa cred că se spune. El este un fundaș care evrează la Real Madrid din anul 2006. Și face treaba foarte bine. Uneori este mai ofensiv, uneori mai defensiv, dar pe orice post l-ai pune, își face treaba. Să trecem la locul 4. Locul 4 este ocupat de portarul costarican Keylor Navas. Este un portar foarte, foarte bun. Uneori îți primește niște goluri destul de frumoase, uneori din foarfecă, cum am văzut în finala UEFA Champions League, dar eu zic că este foarte bun. Poate să facă cum a făcut Casillas, adică ce vreau să spun prin asta, că poate să ajungă la fel de mare ca Casillas și cred că sezoanele viitoare se va descurca foarte bine. Să trecem la locul 3. Locul 3 este ocupat de fundașul spaniol Sergio Ramos, care își face treaba foarte bună ca postul pe care joacă acum, fundaș central. O salvează de multe ori pe Real Madrid. Și dă foarte, foarte bine cu capul. Uneori mai e așa mai nervos și se ia la harță, dar în rest eu zic că este un jucător foarte bun. Să trecem la locul 2. Locul 2 este ocupat de galezul Gareth Bale, care sezonul ăsta s-a descurcat destul de bine. Pot să zic, el evoluează pe postura de ori mijlocaș dreapta, ori atacant dreapta. Nu știu, mulți spun că e mijlocaș dreapta, eu spun că e atacant dreapta. Na. E cam tot aceeași poziție, dă destul de multe goluri, dă bine cu capul, dă și din lovituri libere destul de bine. A venit în 2013 la Real Madrid, de la Tottenham Hotspur, pe o sumă imensă, 95 de milioane de euro, cred că așa era. Bun, și să trecem la primul loc. Locul 1 și locul 1 și ultimul din acest top este, zic eu, cred că cel mai bun jucător de la Real Madrid din istorie. Este la fel de bun ca și Zinedine Zidane. Este vorba despre Cristiano Ronaldo, care dă destul de multe goluri pe sezon, deși sezonul ăsta nu s-a descurcat destul de bine.
Eu zic că sezonul viitor va da mai multe goluri, bineînțeles dacă nu pleacă de la Real Madrid, pentru că s-a anunțat să vină din nou la Manchester United, să vină din nou în compania lui Mourinho. Bun, și cam atât a fost cu acest episod, sper că v-a plăcut foarte mult. Nu uitați să lăsați un like, share, subscribe. Eu am fost Bogdan, pe data viitoare, pa!